Bună seara! Sunt Victoria Marinescu și vă urez bun venit la Victoria Lifestyle. E o toamnă frumoasă, ați văzut? N-avem de ce să ne plângem. E așa o toamnă spre vară, e o toamnă caldă și frumoasă, dar ca orice toamnă ne îndeamnă la melancolie. Doamnelor, nu deveniți melancolice. Trebuie să ne energizăm, să ne focusăm pe ce avem de făcut și să nu lăsăm melancolia să ne doboare. Gândiți-vă că este o toamnă frumoasă și deja au început clopoței, deja magazinele s-au umplut de pregătiri pentru anul nou, așa că energizați-vă, bucurați-vă de toamna asta prezentă și frumoasă și gândiți-vă la iarna care va veni plină de cadouri și plină de sărbători. Pentru că ne-am energizat așa un pic, ne-am mobilizat, nu ne-am lăsat să cădem în melancolie, vreau să vă prezint 7 reguli de aur pentru frumusețe. 7 reguli. Fiecare punct cu punct să vedeți cât de ușoară și cât de frumoasă poate fi întreținerea frumuseții și tinereții dumneavoastră. Prima regulă este seara, înainte să adormim, să nu bem multă apă. Nu beți multă apă, nu beți ceaiuri, nu beți băuturi acidulate, pentru că dimineața ne vom trezi cu fața umflată. Observați că avem un pic de pungi la ochi, fața un pic umflată, deci trebuie lăsată o perioadă de o oră, 30 de minute, înainte să ne băgăm în pat. Beți apă cu 40 de minute, 30 de minute, înainte să vă băgați în pat. Astfel încât apa să poată fi eliminată. Să nu ne trezim cu fața umflată, mâinile umflate, știți cum e, mâini, picioare umflate, deci mai puțină apă și în niciun caz băuturi acidulate, apă minerală înainte de culcare. Punctul 2. Crema de protecție. Tot vorbim de cremă de protecție. Crema care conține, toate cremele o să vedeți, conțin vitamina A, E, C, toate acele vitamine atât de necesare pentru tenul nostru. Și cremele tot timpul trebuie să aibă acel factor de protecție. Uitați-vă pe cutii, scrie dacă acea cremă are factor de protecție sau nu. Într-adevăr, nu mai este soare. Noi spunem, numai vara trebuie să folosim factor de protecție. Nu! Persoanele care stau foarte mult în fața calculatorului, în fața laptopului, cu telefonul mobil, tot timpul stăm cu fața în el, este, fiecare față are nevoie de acea protecție. De acea protecție la raze ultraviolete, pentru că toate aceste echipamente pe care noi le folosim ne afectează tenul. Incredibil, dar asta este situația. Asta este motivul pentru care folosim și lentile speciale la ochelari pentru laptop, așa trebuie să folosim și o cremă specială. O cremă specială, o cremă care să aibă un factor de protecție. Să vă uitați pe fiecare cremă, e trecut pe cutiuță ce conține acea cremă. Înainte de acele cuvinte atât de complicate și atât de alambicate care sunt trecute, o să vedeți că este trecut și factor de protecție și vitaminele care sunt conținute. În cazul în care există posibilitatea, apelați la o farmacistă. Orice farmacistă poate să vă facă o cremă, dacă farmacia are laborator, evident, poate să vă facă o cremă în care să vă includă acele vitamine. Sfatul meu este să folosiți creme care există. Pentru că sunt creme care au proprietăți, creme lucrate în laboratoare, creme care ajung pe rafturile magazinelor și pe toaletele noastre după ani și zeci de ani de studii. Deci sunt creme foarte laborios făcute. Folosiți creme, creme bune, creme de față, cremă de seară, cremă de zi și folosiți creme cu factori de protecție. Am văzut de curând pe rețele un filmuleț cu Anastasia Soare în care ea spunea cât este de important ritualul de seară. La orice oră ar ajunge, la două noaptea, la trei noaptea acasă, își demachiază fața și își aplică o cremă. Și nu puteți să spuneți că este o femeie care n-are ce face. Deci este o femeie extrem de ocupată, o femeie care conduce un imperiu, un imperiu cosmetic. Nu este ușor, sunt convinsă. Și oameni că spui, da, are oameni angajați. Are oameni angajați, dar să știți că
trebuie să urmărească și să aibă grijă astfel încât fluxul să fie foarte bun. Deci este o femeie extrem de ocupată, care se ocupă de publicitate, care se ocupă de producție, care se ocupă de foarte multe. Și totuși, indiferent la ce oră ajunge acasă, la două noaptea, la trei noaptea, indiferent la ce oră, își demachiază fața și aplică un factor de protecție. Deci există câteva reguli pe care trebuie să le urmăm, de care trebuie să ne ocupăm. Nu trebuie să ne lenevim. Să știți că o femeie care vrea să-și păstreze frumusețea, tinerețea, fața, care vârsta pe care și-o dorește ea. În general, fiecare femeie are o vârstă la care ea consideră că a fost cea mai frumoasă. Că e 20 de ani, că e 25 de ani, că e 30 de ani, că e 40 de ani. Fiecare are o vârstă a ei unde consideră că a fost vârful ei de frumusețe. E, ca să-ți poți păstra acea tinerețe, acea frumusețe, trebuie să nu te lenevești, chiar dacă este toamnă. Deci trebuie să ne păstrăm ritmul, să ne păstrăm energia și să ne îngrijim. Sunt câteva mici reguli stricte, reguli de aur să le zicem, pe care trebuie să le urmăm. Punctul 3. Referitor la zona ochilor. Pleoapele noastre și zona din jurul ochiului are nevoie de o îngrijire specială. Evident, are nevoie de un demachian special și o cremă specială, pentru că este o zonă care este o treime, grosimea ei este de 3 ori mai subțire decât restul feței. Și nu are acele grăsimi, nu este ajutată. Ăsta este motivul pentru care noi trebuie să o ajutăm. O să observați că foarte multe persoane au pleoapa care face pliuri, pliuri, pliuri multe. E, acea zonă trebuie îngrijită, trebuie hrănită, trebuie hidratată. Ăsta este motivul pentru care eu vă spun că există creme special pentru ochi, special pentru îngrijirea ochilor. Iar revenim, nu este soare, dar stăm la calculator, folosim ochelari, pielea este forțată. Să nu mai spun că zâmbim, râdem, vorbim. Mușchii feței și mușchii ochilor, acele riduri care apar, se spune riduri de expresie. Tot riduri sunt, chiar dacă sunt de expresie. Și dacă noi nu hrănim pleoapa, nu hrănim pielea din jurul ochiului, ea se va subția, se va pergamenta și va deveni așa subțire și fâșii-fâșii. Deci, mare grijă cu hrănirea zonei din jurul ochiului. Este o zonă care trebuie, care are nevoie de o îngrijire specială. Punctul 4. Serurile de față. Există seruri de față peste tot. Toate tipurile. Luați legătura cu o persoană, cu un medic dermatolog, cu un cosmetolog, cu o persoană care știe ce aveți nevoie, ce seruri aveți nevoie pentru fața și pentru ochii dumneavoastră. Acele seruri au o concentrație mult mai puternică, mult mai mare decât cremele. Ăsta este motivul pentru care serul trebuie aplicat înainte. Se ia puțin ser, se pune pe degete, puneți puțin pe degete și după care întindeți pe față. Înainte de cremă, întâi intră serul, pe fața curățată, evident, tot timpul curățăm fața și aplicăm o loțiune tonică. Pe fața curățată se aplică puțin ser. După acest ser se aplică o cremă. Crema de noapte sau crema de zi. Întotdeauna, înaintea cremei, aplicăm ser. Există seruri. Serurile sunt cocktailuri foarte concentrate. E, ălea sunt foarte importante. Ele vor intra în porii deja deschiși și vor hrăni fața. Punctul 4. O dată pe săptămână folosiți măști. O mască de față. Mască de față, nu mască de carnaval, mască de față. Există măști pentru toate tipurile de ten. Acum, după ce ați depistat ce fel de tip de ten aveți, că aveți ten uscat, ten sensibil, ten gras, ten matur, există diverse tipuri de ten, că aveți ten mixt, folosiți o cremă care vă ajută. Pe fiecare cremă, în toate marketurile găsiți pe fiecare cremă trecut pentru ce tip de ten este folosită.
n-ați avut timp să luați, a venit ziua, sâmbătă sau duminica, vă fixați o zi pe săptămână în care vă aplicați acea mască. A venit ziua în care trebuie să aplicați masca, nu am luat, am uitat să cumpăr mască. Nu este nicio problemă. Din ceea ce aveți în frigider, un pic de banană, un pic de roșie, din ce aveți în frigider, puțină miere, un ou cu ulei de măsline, le aplicați pe față. Vă va hrăni fața. Deci întotdeauna păstrați, faceți-vă ca un ritual de frumusețe. O dată pe săptămână să vă aplicați o mască de față. Am uitat să-mi cumpăr mască. Există și la borcanele, astfel încât să o poți folosi de mai multe ori. Nu sunt numai măști acelea pe folie să le folosești odată. Deci poți să folosești de mai multe ori. Există acele borcanele cu argilă pentru cine are nevoie, pentru cine are o față uscată, pentru trebuie să o hrănească. În cazul în care aveți ten mixt, puteți să folosiți două tipuri. În zona mixtă, zona T-ului, aplicați un tip de mască și în zona obrajilor și zona gâtului, un alt tip de mască. Deci, nu trebuie să facem cine știe ce investiții. Nu sunt niște investiții extraordinare. O mască este câțiva lei, nu știu cât este o mască. Nu ați luat masca. Am uitat să-mi iau mască. Nu este nicio problemă. Imposibil să nu găsiți un gălbenuș de ou în frigider pe care să-l luați cu puțină miere și cu puțin ulei de măsline, le aplicați pe față, fața dumneavoastră va fi revigorată și luminoasă după această mască, de fiecare dată. Bun. Punctul 6. Încercați o dată pe lună să vizitați un cabinet profesional. Fixați-vă o dată pe lună, la sfârșitul lunii, la începutul lunii, când vă fixați o dată. În momentul în care va veni acea zi, veți ști că trebuie să merg. Pentru că dacă stai să te gândești, da, o să văd când o să am eu timp. Nu există așa ceva. Nu există așa ceva. Ni se pare că cineva ne ia din timp. Ni se pare că a dispărut timpul nostru și ne grăbim să facem și aia, să facem și aia. N-am timp să mă relaxez, n-am timp să merg la un cabinet de întreținere facială. N-am timp. Astea se văd în timp, să știți, pe fața dumneavoastră, pe corpul dumneavoastră, pe mâinile dumneavoastră. Toate astea se văd. Faceți-vă timp o dată pe lună. Nu e mult, o dată pe lună, 2 ore, gândiți-vă câte ore are o lună. O dată pe lună să vă adresați unui profesionist, să faceți un tratament profesional. Sunt tratamente deosebit de complexe, care folosesc aparatură. Aparatura este, de fapt, cea mai importantă, pentru că, într-adevăr, sunt și creme profesionale, sunt seruri profesionale, există și gama profesională. Dar zici, domnule, lasă că mai pun și cremele mele. Aparatura este importantă, pentru că v-am spus eu de hidromicrodermoabraziune. Aparatul este important pentru că el face o curățare în buclă. Înțelegeți? Deci el curăță în adâncime canalele, curăță porii în adâncime, astfel încât desface bariera fosfolipidică și curăță în adâncime. El, fiind în buclă, introduce acea apă micelară, jetul de apă micelară, care protejează discul diamantat să nu lezeze fața. Deci, acele aparate sunt importante. Importante sunt aparatele care sunt folosite. Mezoterapia, iar, este o radiomezoterapie, pentru că folosește și radiofrecvență. Mezoterapia va introduce toate aceste seruri. Sunt doi curenți pe care îi folosește. Da, să vi spun exact. Curentul alternativ și curentul galvanic. Curentul alternativ este cel care creează electroporația, adică mărește porii de 400 de ori. Asta nu poți să o faci singur acasă. Chiar dacă stai tu la aburi, vă amintiți că înainte stăteam la aburi la ceai de mușețel, făceam ceai de mușețel sau mergeam la, erau vaporizatoarele acelea la cabinetele cosmetice, care vă dați seama cât de tare afectau fața. Acest curent mărește de 400 de ori porii, astfel încât cu ajutorul curentului galvanic, care produce electroforeza, să intre toate cocktailurile de vitamine și toate serurile. Eu de-aia vă spun,
că o dată pe lună e bine să mergeți să faceți un tratament profesional, pentru că la cabinetele profesionale se folosesc aparate. Ori aparatura asta este gândită special pentru a face modificări în structura pielii, pentru a o întineri din interior. Un alt tratament care se face, un alt pas al tratamentului după mezoterapie, este crioradiofrecvența, care înseamnă o criogenare facială și pe curenți de radiofrecvență. Vedeți, noi nu putem să facem acasă toate astea. Nu avem cum. Oricât am încercat noi, oricât ne-am luat, ar fi toaletele noastre de pregătite și... Nu ai cum să faci acasă toate astea. O dată pe lună, 2 ore pe lună, poți să-ți răpești, între ghilimele, să-ți răpești, astfel încât să te îngrijești și de tine, să ai grijă și de tine. Timpul trece peste toată lumea. Să nu credeți. Ăsta este motivul pentru care tu singură trebuie să te îngrijești pe tine, să te pui acolo pe listă, pe lista de priorități, pentru că există priorități. Tot timpul sunt priorități. La începutul toamnei au fost priorități, merg copiii la școală, trebuie să mă pregătesc, acum încep priorității, vin sărbători, tot timpul sunt alte priorități. Noi trebuie să ne mobilizăm astfel încât să fim și noi pe lista de priorități. Pune-te și pe tine pe lista de priorități, o dată pe lună. Nu este foarte mult, o dată pe lună. Folosind acest tratament de crioradiofrecvență, că de-aia vă spun că aparatele sunt importante, acel manipul care îl folosim produce o înghețare la minus 10 grade la suprafața pielii, astfel încât să nu simți curenții de radiofrecvență care sunt cu intensități foarte mari. Deci au intensități foarte mari și produc o refacere a colagenului și a elastinei din interior. Deci după toate tratamentele pe care noi le-am făcut de microdermoabraziune, de mezoterapie, se face și această radiofrecvență, n-ai cum să nu ți se refacă din interior fața, tenul, să nu devină revigorat. Eu mă uit că sunt o mulțime de imagini, o să observați înainte și după. Foarte multe imagini sunt după aceste tratamente faciale și după un tratamentul de lifting, despre care voi vorbi, care este ultimul punct, și anume un tratament de lifting facial care se face o dată pe an. Acel HIFU de care vă spun, High Intensity Focus Ultrasound, pe care trebuie să-l faceți o dată pe an. O dată pe an înseamnă să dai timpul înapoi. Deci, după ce ai făcut acest tratament, anii tăi vor fi dați înapoi. Pentru că refacerea pielii, a trăsăturilor, a musculaturii, a tonicității pielii va fi o schimbare extraordinară. Nu este mult, o dată pe an. Și după ce tu faci acest tratament de HIFU care durează 2 ore și un pic, poate să dureze o dată pe an, gândiți-vă, după acest tratament va fi o schimbare, într-adevăr, și imediat după HIFU. Dar schimbările și modificările vor veni în timp, astfel încât pielea ta va lucra, corpul tău va întineri, fața ta va întineri, timp de 6 luni. Deci 6 luni ea va produce în continuare colagen și elastină, pentru că HIFU sparge acele celule de colagen, el le sparge în bucățele mici, mici de tot, și colagenul care este deteriorat este eliminat de macrofage, este distrus, și corpul reacționează și reface celelalte celule de colagen și le crește. Asta este, de fapt, întinerea din interior. Dar fiecare celulă durează 30 de zile. Timp de 6 luni de zile, corpul tău, fața ta va întineri. Acum, că este față, gât și decolteu. Corpul tău și fața ta va întineri timp de 6 luni de zile. După 6 luni de zile, pielea începe să revină la normal. Deci începe să revină la normal. Dar un an de zile tu vei avea colagen proaspăt și tânăr. Nu este greu. O dată pe an să-ți faci un lifting non-chirurgical nu este mult.
nu este dureros, nu ai niciun fel de traume, ai venit, poți să vii într-o pauză, să-ți faci acest tratament, după care să pleci înapoi la birou, să pleci la o întâlnire, nu există, fața ta chiar va arăta mai frumoasă. Dar și odată pe lună să-ți faci un tratament facial. Odată pe lună. În fiecare zi, în fiecare seară și în fiecare dimineață să scurezi fața. Nu este mult, nu este greu, nu este ceva extrem de dificil. Totul este să te obișnuiești. Și toate astea trebuie făcute după 20 de ani. Pentru că după 20 de ani, deja organismul nostru începe să producă mai puțin colagen, mai puțin elastină. Încetinește așa cu 1,5% pe an din ce în ce. Da? Bun, să trecem la punctul 2 al emisiunii. Și anume la 7 repere pentru toamna aceasta. În ce ne îmbrăcăm? De ce am vorbit? Cum ne menținem cele 7 mici reguli de aur pe care trebuie să le urmăm? Nu sunt dificile, nu sunt grele. Acum vorbim despre cum ne îmbrăcăm în această toamnă. Astfel încât să fim și la modă, să fim și să ne putem mișca ușor. Bun. Cele 7 reguli. Vorbim, au fost toate prezentările de modă, toată lumea, mă rog, cine a văzut secvențe, cam știm, sunt o mulțime de emisiuni de modă. În această toamnă, da, au reapărut auriu, texturile metalice, paiete, umeri structurați, deci anii 90 se întorc. Se întorc la noi. Și atunci începem. Punctul 1, pene. Da. Înainte se foloseau blănuri. Erau blănuri la mâneci, blănuri la poalele hainelor, blănuri la glugă. Acum se folosesc pene. Toată lumea folosește pene. Sunt mai ușoare. Ați văzut, când luai o haină de blană, abia te mișcai cu ea. Acum se folosesc pene. Și pantofii aceia, se purtau papuci și șlapi cu veverițele alea. Erau tot felul de blănițe, toate culorile. Acum se folosesc pene. Deci, pe toate podiumurile de modă, o să vedeți pene. Pene puse la blugi, pene la geacă. Toate marile case de modă, toate au folosit pene. Există niște linii, astfel încât toate se încadrează în acele linii, mai mult sau mai puțin. Deci folosim pene. Cum înainte se folosea blănița, acum se folosesc pene și franjuri. O să vedeți, peste tot, pui o pană, mă rog, sunt haine complete din pene, după cum puteți vedea, o mulțime de vestimentații complete din pene, sau câteva accesorii. Înainte vă amintiți că erau acele vantaie din pene, se puneau pene la coc, la pălărie. S-au întors penele la orice. Punctul 2. Se folosește culoarea lavandei. Lavanda inspiră delicatețe, eleganță, finețe, dă un aspect imperial, regal. O să observați foarte multe vestimentații, foarte multe outfituri în culoarea lavandei. Nu aveți culoarea lavandei, folosiți accesorii de culoarea lavandei. Sunt o mulțime de accesorii, geantă, centuri, eșarfe, broșe. O mulțime de accesorii pe care le puteți folosi în culoarea lavandei. O să vedeți o mulțime, o să fie pline magazinele, aveți încredere și folosiți-o. Este o culoare deosebit de elegantă. Punctul 3. Haine și accesorii aurii și asimetrice. Există hainele metalizate, hainele cu luciu, hainele lucioase. Spunem, da, eu merg la birou, nu pot toată ziua să merg îmbrăcată în auriu. Când mergi la un eveniment, te îmbraci în auriu, poți să-ți pui o culoare metalizată. Când mergi la birou, există acele tricoturi. Există o mulțime de tricoturi, o să vedeți, care au culori metalizate. Și foarte multă lume o să folosească și casual culorile metalizate. Deci se poartă în această toamnă culorile metalizate. Indiferent că mergeți la petrecere, unde toată lumea este la cravată și costum negru, veți ieși în evidență cu aceste culori metalice. Bun, pălăria în carouri, crem sau pălăriile pastelate.
Impirimeul clasic, îl știți, pied de coc, piciorul cocoșului, pe care Coco Chanel l-a folosit foarte mult în toate hainele ei, tot timpul se folosea, s-a întors în această toamnă și iarnă, va fi folosit la orice. O să vedeți pălării, șepci, șaluri, costume complete, pardesie, pantalon, costum complet din pied de coc, îl vedeți acum în imagine. Foarte, foarte modern și foarte prezent în această toamnă și iarnă. Gențile micro, da, acele genți mici care sunt ca niște bijuterii, o să le observați, mici, micuțe, în care nu știu ce poți să pui, probabil că un card, un telefon, nu știu dacă intră nici telefonul, telefonul probabil că îl pui în buzunar și acolo ții doar cardul, că altceva, nici un ruj nu poți să ții. Dar sunt foarte cochete, sunt complet nefolositoare, poate ăsta este și motivul pentru care sunt atât de iubite și atât de dorite în această toamnă și în această iarnă. Eu cred că poți să-ți iei aceste mici gentuțe micro, care sunt niște mici bijuterii, poți să aibă aspect de castel, de colivie, de far, de orice, de teanc de bani, o să vedeți, cu teanc de sute de dolari, deci tot mici, dar complet inutile. Sunt ca o bijuterie, ca și cum ai purta o brățară. Așa porți aceste gentuțe micro. Punctul 6. Ce se va purta foarte mult în această toamnă? Pelerina, capă sau poncho. O să observați. Și paltoanele extrem de lungi. O să observați. Diverse variante de pelerine, de poncho, toată lumea poartă deasupra, toată toamna, sunt ușor de luat, sau paltoanele foarte lungi, foarte lungi și grele, super structurate, acelea din lână grea, și poncho tot din lână sau tweed, combinații de culori. Punctul 7. O să vedem foarte multe vestimentații din piele. Din piele însemnând pardesie de piele, pantalon, cămașă, fustă, foarte mult, în culori vii, în culori aprinse sau negru, genul Matrix. Vă amintiți cum era pardesiul ăla negru lung de tot? E, în această toamnă o să-l vedeți și pe stradă, o să-l vedem și la televizor, la foarte multe, în foarte multe variante stylish. Există o mulțime de combinații de piele, toate nuanțele. Punctul 8. Punctul 8 este satenul, satinul, cum spunem noi, satin, saten, acel material fin și lucios pe care Versace l-a adus din anii 90. Vă amintiți acele rochi elegante care se purtau în anii imediat înainte de război? Femeile purtau la petrecere acele rochi tip furou, foarte elegante, cu bretele subțiri, ușoare, care se mulau, care se, noi le-am folosit după câțiva ani, se foloseau ca lenjerie, acum au revenit în modă. Și au revenit nu numai la petreceri, au revenit și în casual. Puteți să mergeți la birou cu o cămașă de satin, o cămașă elegantă, cu butoni sau cu o broșă fixată. Poți să fii și casual și elegant cu satin. Este un material care cade greu pe corp, se așează frumos, se mulează pe forme și dă un aer foarte elegant și foarte glamour al oricărei. Uitați, acum aveți o cămașă, o bluză. Deci poate fi folosită și la petreceri și la reuniuni și poate fi folosită și zi de zi ca o cămașă sau ca o fustă. O fustă grea pe care puteți să o purtați cu o cizmă, cu o cizmă înaltă, cu toc, cu un toc înalt, doamnelor, purtați tocul. Să știți că indiferent ce s-ar purta, indiferent ce gheată s-ar purta, întotdeauna o femeie o să arate mai elegant pe toc. Un toc va schimba linia. Bun, rugămintea mea și invitația mea este să vă abonați la postul de YouTube 6TV. O să vedeți o mulțime de emisiuni. O mulțime de emisiuni interesante, evident și Victoria Lifestyle, dar sunt atât de multe emisiuni și nu uitați să dați share și să împărțiți și cu prietenii dumneavoastră. Deci, vă invit să vă abonați la postul de YouTube 6TV. O să vedeți o mulțime de emisiuni, emisiuni diverse, emisiuni pe toate gusturile, emisiuni deosebit de interesante. Și până atunci,
aveți postul de televiziune, puteți să urmăriți, indiferent unde sunteți, pe telefon, pe laptop, pe televizor. Vă invit să vă îngrijiți, să aveți o toamnă frumoasă și să vă bucurați de ea. Vă aștept și sâmbătă viitoare la postul de televiziune 6 TV. O seară minunată! Bună seara, dragi prieteni! Bine ne-am regăsit la Tehnologiile Sănătății, din nou o emisiune surpriză. Să zicem așa, în continuare, ori este necenzurat, pentru că totuși foarte mulți ne-au semnalat plin de bucurie tot ce le-ai împărtășit. Da, greșii omenești, a perseverat devine diabolic. Nu știu de ce m-ați mai chemat. Glumesc. Mulțumesc mult încă o dată, e o mare plăcere pentru mine. Mă simt ca în tinerețe, adică mă simt bine cu voi. Curiozitatea maximă era unde ne îndreptăm. Nouă ne place confortul, comoditatea. Tehnologia și evoluția tehnologică ne-a adus timp liber, o parte, confort, informații. Dar unde ne îndreptăm? Eu nu fac parte din categoria celor care înfierează tehnologiile și consider a priori că tot ce ține de confortul tehnologic este eminamente greșit sau este eminamente diabolic. Pentru că, uite, o spune mult mai bine decât mine un duhovnic extraordinar, Părintele Rafael Noica, care spune: dacă Părintele nostru drag, Sfântul Apostol Pavel, ar fi avut cont de Facebook sau de Instagram, zic eu, Domne, ar fi convertit mai mulți sau mai puțini oameni, i-ar fi adus păcarea cea bună. Eu cred că mai mulți. Dacă noi nu avansam din punct de vedere deloc tehnologic și rămâneam niște sclavi la jugul boului, n-am fi avut niciodată timp să ne preocupăm și de lucrurile spirituale. Tu știi foarte bine că pentru egiptenii antici unul dintre păcatele de moarte era munca în plus. Pentru că egipteanul spune: domne, omul nu este chemat să fie bou. Omul este chemat să-l raționeze pe Dumnezeu. Pentru asta are nevoie de timp. Cuțitul în sine, în mâna unui criminal, să știți că nu are nicio vină. Același cuțit în mâna unui medic devine bisturiu și salvează vieți. O tehnologie care te otrăvește față de o tehnologie care te omoară, asta nu înseamnă că tehnologia în sine produce bine sau rău, ci intenția, sentimentele, viziunea operatorului sau a celor care produce tehnologia respectivă. Ce am fi fost noi astăzi dacă n-am fi avut curent electric, foc și așa mai departe? Dar hai să le separăm cumva. E adevărat, dacă tu îi dai o valiză cu butonul roșu, cu acces la tot arsenalul nuclear, unui copil de clasa 8-a, și zici: bă, uite, să facă două valize asta. Și era, se ceartă dracului de întâmplare cu unul dintre 11-a și mănâncă și bătaie. Și el știe care e o valiză pe care lasă, că ți arăt eu ție, aia e nasol. Și atunci s-ar putea să surprind pe multă lume. E nevoie totuși de o edită de bună credință, edita lui Dumnezeu, care să aibă o cenzură asupra tehnologiilor. Pentru că vedem de la Prometeu încoace: da, domne, m-am primit focul, extraordinar. A evoluat, altfel fără foc rămâneam și acum pe acolo, pe unde eram, în pește. Dar oare era pregătit omul de atunci, omului Prometeu, era pregătit să înțeleagă toată dimensiunea focului? Și revin de unde am plecat în prima emisiune. Dacă noi suntem chemați să cunoaștem, bă, deopotrivă și binele și răul, noi cu orice tehnologie vom avea, putem să alegem să facem bine sau putem să alegem să facem rău. Uneori unii aleg prima dată să facă rău cu o tehnologie, după care își dau seama, bă, dar asta a făcut rău, nu poate să facă și bine. Și atunci se convertesc tehnologii militare, de exemplu, în tehnologii medicale. Dar tot în urma unei experiențe a răului. Adică oamenii, bă, au văzut, bă, am făcut un dispozitiv, am prăjit niște creiere cu el. Oare nu putem să facem din același dispozitiv să hrănim, să creștem din nou nivelul de apă din organism? Adică dacă reușim pe microunde să scoatem apa dintr-un organism, oare nu reușim să și aducem? Și uite că sunt tot felul de tehnologii, și ruse, și americane, și chineze, și europene, care inițial au fost tehnologii de război, dar care prin înțelepciune, prin maturizare, prin bunăvoință, prin bună credință, s-au transformat în tehnologii pozitive. Și atunci hai să pornim discuția noastră de la un concept de bază. Tehnologia nu este bună sau rea. Oamenii sunt buni sau rea.
care sunt pericolele tehnologiei, care sunt tentațiile. Cea mai mare tentație a tehnologiei, pentru că dacă ne referim la lumea virtuală și pornim totuși de la o axiomă, creierele noastre nu sunt predispuse nativ să facă diferența între ficțiune și realitate, pentru că noi o jumătate din viață o trăim în simțuri, adică în alea 5, și suntem în ceea ce se consideră realitatea obiectuală sau realitatea concretă, senzorială. Dom'le, toți vedem, toți auzim, toți mâncăm, toți pipăim, adică nu pot să zic eu că dacă te strâng așa că ești tare, dacă toată lumea zice că ești moale sau invers, că tu de fapt ești într-un sac cu alb. Dacă toată lumea te vede că ești negru. Bun, asta e o realitate. Dar cealaltă realitate, când dormim și visăm, când suntem noi cu noi înșine, ne-am închis ochii, ne-am obturat simțurile din afară și suntem doar noi cu gândurile noastre și cu dorințele noastre și cu năzuințele noastre și cu visele noastre, cu așteptările noastre, cu speranțele, nu le vede nimeni, suntem noi cu noi acolo. Altă realitate e asta. Și atunci nu știu, eu nu știu care dintre realități este mai realitate decât cealaltă. Ele amândouă sunt o realitate. Văzutul și nevăzutul sunt o realitate. Oare nu este o distorsiune imensă filtrul ăsta al minții, al experiențelor noastre, al imaginației noastre față de realitatea ea, așa cum este ea? Păi, tata, iar realitatea este și văzută și nevăzută, este și o realitate determinată și o realitate nedeterminată. Realitatea este un raport cauză-efect. Eu îi văd un efect, dar trebuie să-i cunosc cauza. Cauza nu o văd. Cauza poate să fie o irealitate față de efectul unei realități. De obicei, yin și yang, cam asta ne și spune. În inima yin-ului se naște yang-ul și în inima yang-ului se naște yin-ul. Moriciulea se naște din putere și puterea se naște din moriciulea. Și atunci e foarte amuzant și în același timp foarte interesant, pentru că ne putem să facem diferența niciodată fundamental între ficțiune și realitate. Omul când nu mai face diferența între propria lui realitate lăuntrică și realitatea unanimă acceptată din jur, se numește schizofrenie, da? Dar e un diagnostic pe care l-au dat unii. Dar știm noi că trăirea unuia din lăuntru, poate pentru el e mult mai adevărată decât toate celelalte trăiri ale celorlalți. Deci de asta nu suntem subiectivi, inevitabil suntem subiectivi. Care e pericolul virtualizării? Asta spun. În momentul în care e ca un drog, adică eu am o viață precară, anostă și plictisitoare. Sunt timid și hai să presupune că sunt și impotent. Adică am ca bărbat toate necalității de care să mă facă și să fiu fericit. Totuși, cineva îmi pune la dispoziție o claviatură, o tastatură și un joc în care eu încep să devin și viril, și puternic, și simbolic, și sunt regele lumii. Și nu mai sunt grăsuț, mic cu bube și față de tocilar, semăn, nu știu, cu un supererou. Evident, avatar, ne alegem un avatar. Și atunci e evident că în fața ceea ce, că vorbim de confort, îmi produce un mare disconfort în realitatea din afara mea, este substituit și o frustrare. Și o frustrare și un complex de inferioritate și o serie întreagă de nenorociri care mă pot duce chiar și la o depresie suicidală, da? Dar dacă eu mă regăsesc fără să mă deranjeze nimeni și eu dând skill-urile mele de 3-4 butoane, cuceresc o lume întreagă, fac planete, imperii, mă duc, fac drag, s-ar putea să-mi placă atât de mult. La fel de mult cum face și drogul. Drogul te scoate dintr-o stare de nu-ți convine și ai luat heroină și dintr-o dată tu zbori, vezi, înțelegi, până când s-a terminat efectul, se mai încoate și încoate și încoate. Asta e pericolul, că noi nu știm să tragem granița. Bă, ce e ficțiune, e ficțiune, ce e realitate, e realitate. Dacă am ști, n-am mai plânge când mor actorii în filme. Nu? Adică de ce am plânge noi că a murit Leonardo DiCaprio din Titanic? Că știi că n-a murit, că doar nu suntem cretini. Nu, că l-am văzut și în alte filme de după. Și totuși, plângem. Aici trebuie, adică tehnologia e foarte bine că avansează. Numai că ea trebuie să vină și cum există și la cubul ăsta, există o cărticică foarte bine documentată, domne, care îți explică despre ce face cubul ăsta. Este evident că purificând aerul, vom avea beneficii atât în sfera psiho-emoționalului. Din păcate, din nou, foarte mulți oameni suferă de depresie și cu adevărat nu avem nevoie de un aer poluat, pentru că un aer poluat în niciun caz nu va ajuta creierul și mentalul nostru să iasă din această boală și ia a civilizației moderne depresia. Sigur că claritatea gândirii noastre, dacă vreți, forța noastră fizică este influențată de calitatea aerului pe care îl inspirăm. Mai ales copiii sunt afectați atunci când aerul este poluat. Sigur că nu se pot dezvolta fizic, dar nu se pot dezvolta mental.
Asta e problema cea mai mare. Ori la vârstele acestea, ei fac un efort mental deosebit. Pentru că merg la școală și trebuie să învețe, trebuie să fie concentrați, să aibă... Astăzi, din nou, auzim de afecțiune care se răspândește nepermis de mult, autismul și ADHD-ul. Adică acea hiperactivitate și deficiență de concentrare. O componentă a acestor afecțiuni poate fi și aerul poluat. Această tehnologie spațială, conținută în ImmunoCube, este, dacă vreți, o soluție pentru a scăpa de poluanții din apă, aer și, de asemenea, din încăperii noastre și din alimente, mai ales. Din păcate, majoritatea oamenilor locuiesc la orașe. În orașe nu avem, nu beneficiem de calitatea aerului pe care la oamenii care trăiesc la munte. Și acest aer, vedeți dumneavoastră, nu numai că este toxic și prinde particule nocive, unele chiar în cantități mai mari pot fi chiar fatale, ci el are o aciditate mai mare decât aerul obișnuit normal, chiar dacă ar fi plin de particule. Această aciditate, să știți, a aerului influențează în mod direct prin respirație, pentru că aerul intră în contact cu sângele corpului uman în mod direct, prin alveole pulmonare. Și ajungând la nivel direct în sânge, această natură acidă a aerului acidifică și sângele și întreg corpul nostru. Deci nu vorbim numai de stresul pe care l-avem în mod normal prin factori psihologici. Este vorba de și de o aciditate pe care o dobândim în mod aproape spontan, instantaneu, prin respirație. Această aciditate, să știți că ne influențează comportamentul, ne influențează stările, ne modifică stările de conștiință și ne aduce pe toți în această agitație pe care o vedem în toate orașele mari și de care am putea scăpa dacă am beneficia cât mai des de aceste calități, aceste proprietăți ale imunocubului, care el poate să purifice aerul și să ne aducă într-o stare de alcalinitate, de o liniște imediată, într-un timp foarte scurt, prin respirație. Deci nu vorbim numai de energie, nu vorbim numai de informația care se schimbă, vorbim de alcalinitatea sângelui care este foarte rapid schimbată prin ImmunoCube. Prin tehnologia ImmunoCube-ului alcalinizăm aerul din jur și indirect alcalinizăm și sângele din corpul nostru, astfel restartând sistemul imunitar, aducându-ne pe noi din nou în starea de a deveni rezistenți la toți factorii de stres care sunt în fiecare zi în orașele mari. Acest aparat ImmunoCube purifică și energizează apa din aer pe care respirăm zi cu zi și ne aduce în timp la o stare de limpezime spirituală, o limpezime mentală și sufletească. Pentru că atunci când dai un corp sănătos, bineînțeles că și sufletul tău este luminos și limpede, apropiat de ceea ce vrea Dumnezeu să avem cu toți. Folosiți cu încredere ImmunoCube-ul pentru a vă întări imunitatea și pentru a face față condițiilor vieții actuale. Noi toți vedem și trăim tot felul de scene și judecăm și reacționăm în funcție de scenele astea, da, fără să vedem realitatea. Știi ceva? Nu numai că suntem spectatori într-un cinematograf, noi suntem și operatorii și regizorii și actorii propriilor noastre vieți. Gândește-te, felul meu de a privi se comportă exact unul la unul cu orice cameră de înregistrat imagini. Văd aproape, văd departe, adică am transfocator, da? Văd clar, văd neclar, adică am șarf, da? Văd prin plan, văd mediu, văd groplan, adică am spațiotemporalitatea unui exercițiu de filmare tehnologic, este exact unul la unul cu forma de percepție vizuală, auditivă și așa mai departe. Sunt și regizor, pentru că eu văd semiotic, văd toate semnele din afara mea, dar cineva le traduce în concepte. Altcineva ia conceptele care devin importante și valoroase pentru mine și dintr-un miliard de bits de informații mie îmi selectează regizorul alea 10-15% care chiar mă interesează. Sau dau un exemplu mai simplu, dacă eu sunt înnebunit după brunete și intru într-un bar, prima dată și prima dată am să caut brunetele, după care mă interesează blondele roșcate sau celelalte. Pentru că am o țintă, am valorizat, domnule, dintre toate femeile mie brunetele îmi plac. Și atunci creierul meu, dintr-un miliard de femei din asta, o să-ți leagă pe alea pe care le valorizez eu. Și atunci montează, filmează,
editează și noi ne jucăm propria noastră partitură. Vrem să fim macho? Odată sunt altcineva, vreau să fiu mieros, mă vin, îți vorbesc altfel. Așa, suntem cinematografici. De-aia cinematografia e considerată a șaptea minune a lumii, pentru că e o sinteză a tuturor celorlaltor arte într-o singură dimensiune. Ai și pictură, și scenografie, și teatru, și ce vrei tu. Care e rolul și impactul elitelor ascunse ale lumii în cinematograful ăsta în care se creează impresii, se creează idei. Oamenii cred că sunt ideile lor, dar cum sunt implicați, cum acționează elitele ascunse ale lumii în a crea diverse filme și trăiri umanității? Uite, foarte bună întrebarea asta. Hai să pornim foarte simplu să înțeleagă toată lumea. Dom'le, noi avem o singură putere reală dată de la Dumnezeu. Bă, să vreau să zic da când vreau să zic da la ceva sau să zic nu când vreau să zic nu. Eu pentru a ști dacă trebuie să zic da sau pentru a zice nu la ceva, eu trebuie să fiu informat. Și atunci, în orice fel de poveste care presupune un transfer de la unul la altul, de informații, de bunuri, de produse, de cutare, de cutare și așa mai, de rețete, de ce vreți voi, ca să fie onest și cinstită, trebuie să facă apel la capacitatea de raționalizare a partenerului cu care faci treaba asta. Adică să nu-i dai la o parte rațiunea, să nu-l manipulezi emoțional, ci rațional. Pentru că eu prin rațiunea mea, prin mintea mea, prin iluminarea minții mele, eu pot să hotărăsc dacă eu pot să beau 400 de vodcă într-un pahar de apă sau pot să beau 40 de mililitri de vodcă. Toate studiile arată că toate, adică 80-90% din tot ce cumpără oamenii o fac emoțional. E, dacă o fac doar emoțional și neirațional, înseamnă că a stat răspunsul. Cineva manipulează politice. Greșit. Da, dacă asta spun. În România măcar sunt 100% da. Emoțional, nici măcar asta, 90%. Eu predau, pe între altele, exact asta la facultate. Manipulare, dezinformare, fake news și, în general, toate viciile de comunicare sau toate agresiunile de comunicare. Te rog, cum poți să-i ajut pe cei de acasă, chiar într-un timp atât de scurt pe care emisiunea asta îl are, dacă ei sunt studenții tăi, sunt elevii tăi? Păi, e foarte complicat să spun într-o frază, că nu frază. Să trec un an cu mine ca să ai, te leagă de la... Nu, eu, timpul la dispoziție. Eu atâta lucruri le spun. Dumnezeu nouă ne-a dat niște instrumente. Ne-a dat trup, ne-a dat minte și ne-a dat și suflet. Nu le putem separa între ele pentru că nu se poate. Mintea nu e o chestie independentă de suflet sau de trup sau invers. Dar, domne, omul încă din antichitate a găsit ecuația corectă a adevărului, care pleacă de la un adevăr concret și se termină într-un adevăr spiritual. Starea de sănătate nu poate intra într-un organism murdar, impropriu, nenatural. Și atunci, băi, hai să avem un trup curat. Adică nivelul de toxicitate, nivelul de moarte, nivelul de aciditate din corpul nostru să fie în parametrii normali. Primul pas, haide Dumnezeu să ne curățăm trupul. Prima dată când intri într-o încăpere, dacă vrei să te locuiești în ea, fai curat, aerisești, după aia vezi dacă schimbi decor. Ce contează în după curățenia aia, trupului? După aia, revenim iar, după care, automat dacă vrei să mergi mai departe ca să nu mai devii o victimă a istoriei, ci să devii un actor al istoriei, adică să poți să zici tu da sau nu la ce vrei, trebuie să-ți iluminezi mintea, adică trebuie să faci în așa fel încât de la trup să faci un salt cuantic, dacă vrei, în cultivarea minții. De-a lungul istoriei, omul a suferit multe transformări, civilizația a căzut și s-a renăscut de foarte multe ori, dar de fiecare dată, să știți, omul a întâmpinat greutăți, dar s-a întărit. De data aceasta, omul nu mai are factorii și opreliște care le-a avut acum milioane de ani, sute de mii sau mii de ani. Condițiile de astăzi sunt niște provocări pe care omul nu le-a mai întâlnit. Niciodată în istorie aerul n-a fost la fel de toxic acum, apa, alimentele n-au fost atât de dăunătoare sănătății, atât de fatale pentru viața omului ca în zilele de astăzi. Trebuie să găsim urgent soluțiile și resursele pentru a ne salva modul de viață și sănătatea noastră. Această tehnologie înglobează în ea toate principiile naturii care ne ajută să fim mai aproape de programul inițial al divin, matricea originală a genomului uman și tot ce înseamnă alimente, apă și aer curat.
Acest imunocup nu numai că resetează codurile negative care se le găsim în aer, pentru că el este încărcat negativ nu numai de gândurile noastre și de respirația noastră, și în afară de factorii fizici și chimici care sunt în aer, resetează aceste coduri și vibrațional curăță aerul, îl curăță și îl purifică și la modul simplu și îl îmbogățește cu oxigen. Deci este vorba de ce repetam și am mai repet din nou, de cei trei niveluri pe care lucrează aparatul. Fizic, energetic și informațional. Pentru cei care au practica isihastă, mă refer la cei în special care practică Oratio Mentis, acest isihasm urban, rugăciunea minții, care îl folosim în condiții de stres. Vedeți dumneavoastră, aceștia nu sunt în munți, nici la mănăstiri. Oamenii au nevoie să se roage și această tehnologie. Acest imunocup îi ajută să în rugăciunea lor să folosească factori cât mai apropiați de cei din natură. Aerul pe care îl inspiră și care este un element important în rugăciunea minții și a inimii, acest aer este foarte apropiat și are proprietățile aerului din vârful munților și unde sunt munți împăduriți. Vă recomand cu căldură această tehnologie chiar și atunci când vreți să fiți doar cu Dumnezeu. Deci am zis trup curat, da? Minte iluminată. Și ar putea părea că lucrurile se opresc aici, dar aici intervine dimensiunea noastră creștină. Ce ne cere nouă Hristos? Să ne înduhovnicim mintea. Adică să coborâm, cum spun Sfinții Părinți, mintea în inimă. Inima nu minte. De ce? Pentru că este irațional. Doar creierul nostru neocortexul ăsta al nostru, emisfera stângă, emisfera dreaptă, produc conceptualizările adevăr, minciună, da, nu, noapte, zi. Adevăr, minciună, da? Sufletul nostru este ca o singură respirație. Și atunci, important e să trecem de la nivelul de animal, să fim preocupați doar de corpurile noastre, că atunci ne manipulează oricine. Prima manipulare, dacă vrei să scapi de aia, este să încerci să depinzi cât mai puțin de mâncărica din buzunarul altuia și să cunoști atât de bine instrumentele încât să-ți găsești mâncarea singură. Asta e una la mână. Doi la mână, pentru a nu cădea în capcana unor alegeri greșite, tu trebuie să-ți dezvolți mintea, asta e clar. Și asta nu poți să o faci de pe o zi pe alta. Trebuie să te duci la școală, dacă nu te duci la școală, trebuie să citești, trebuie să asculți de părinți, trebuie să asculți de bunici, să faci școala vieții, e foarte important. Și abia la sfârșit, când te apropii de Dumnezeu, să fii preocupat de cum îți cobori toate cunoașterea și toate cunoștințele în inimă și să simți și să trăiești din inima ta. Adică să ai această subtilitate a simțirii încât să nu mai filtrezi mental dacă îți convine sau nu-ți convine, e confortul tău sau e disconfortul tău, ci pur și simplu în inima ta să știi dacă lucrul este bun sau nu este. Și dacă ajungi acolo, nu te mai poate manipula nimeni. Ca să-ți răspund la o întrebare legată de ce le-aș spune eu studenților. E ca la televiziune. Noi de multe ori acuzăm posturile de televiziune că dau numai mizerii. Iar posturile de televiziune spun, da, nu, noi dăm ce ni se cere. Da, corect. Asta cere publicul, asta dăm. Noi suntem o televiziune comercială. O să auzi inevitabil butada asta așa. Așa, și părerea ta care e? Eu cred că natura noastră umană este atât de ticăloșită în miile de ani de experiența binelui și a răului, încât niște băieți ăștia manipulatorii nu te coordonează, nu, ei știu că tu ai nevoie să satisfaci setea de homosexualitate, de prostituție, de droguri, de senzațional, suma tuturor vicilor există deja în istoria umanității, pentru ce orgii și ce nenorociri făceau imperatorii romani acum 2000 de ani sau de... Deci suma ticăloșilor e constantă. Vorbești de 2000 de ani, dar se întâmplă în zilele noastre. Niște băieți deștepți ăștia la care vrem noi să facem repere, adică artizanii păpușari, ei au zis așa, bă, tată, există o mare lăcomie pe vici. Trebuie să facem bandă în asta sau nu? Adică etic și moral este să facem bandă în droguri, prostituție și așa mai departe? Sau bani să... și putere. Bani și banii putere. Îți aduc puterea. Banii, dacă nu te conduc la putere, nu înseamnă nimica. Iar puterea, dacă nu are treabă cu banii, nu înseamnă nimica. Decât uneori nici nu e nevoie de bani. E de ajuns că deții ațele cu care îi manipulezi pe ceilalți. Da, ca să poți să, ca să poți să duci la bun sfârșit un proiect, îți trebuie bani. Vrei să umpli paharul ăsta cu apă alta decât de la robinet? Dai 5 lei, altfel n-ai altă apă, înțelegi? Puterea e indisolubil legată de bani. Și invers. Și atunci
cred sincer că niște băieți care n-au probleme de spiritualitate și de etică și de morală spirituală au zis așa, bă, până ne interesează bani, da? Sunt, domne, mulți consumatori de droguri, da. Deci cineva va dori să cumpere, va face orice să cumpere un prost, va da oricât, cât dă, $100 pe un căcat. Ok. Bă, ne băgăm sau nu ne băgăm? Cine face selecția? Natura umană. Niște oameni care în sufletul lor, în gândul inimilor, știu că lucrul ăsta este o ticăloșie. Adică, bă, sigur, ăla vrea droguri, nu o să ți le ia de la tine, le ia de la altul. Deci n-a rezolvat problema cu drogurile. Tu zici că ești pragmatic, bă, decât să dea de la altul, nu mai bine ia de la mine. El de luat va lua oricum. E ca la prostituție. Că e legalizată sau nu e legalizată, prostituția există de când lumea. Deci n-ai cum să o combați. Da? Că natura umană ne va duce tot acolo. Niște femei se vor simți mult mai confortabil să plătească 100 de euro pentru 5 minute de sex decât să muncească 30 de ore pe zi ca să câștige o 300 de euro. Înțelegeți ce spun? Adică că tot în paradigma confortului ne află. Și atunci, nu cred că cineva ne creează viciile. Cred că viciile sunt create de istoria noastră. Numai că există niște oameni care din lăcomie, adică au pus lăcomia mai presus de frățietate. Adică, bă, dacă ești fratele meu, bă, ia-mă deoparte și zici, bă, tati, dă-le mama lor de drogă, bă, nu-ți fac bine. Bă, joacă-te cu ele, încearcă, dar înțelege că nu-ți fac bine. Bă, nu mai mâncați carne de asta cu hormon de creștere în ea, nu? Că nu vă face bine. Bă, nu mai dați banii pe tot felul de prostii. Luați o chestie care să vă facă bine. Nu. Aici, ca să-ți dau răspunsul. Elita, dacă ia lui Dumnezeu, ia omul din greșeală și îl conduce spre un lucru bun. Asta nu e profit. Asta, la un moment dat, s-ar putea să intrăm într-o altă paradigmă. Și mai ciudată, binefăcătorii umanității sunt primii sacrificați de ea. Această tehnologie este mai utilă ca niciodată pentru viața pe care o ducem noi în acest stres, în această viteză, pe care noi nu mai mergem către un loc, toți alergăm. Nimeni nu mai pășește, nimeni nu mai merge liniștit, toți alergăm. Această tehnologie ne readuce liniștea de care avem nevoie, un aer curat, alimente sănătoase și o siguranță pe care avem nevoie pentru copiii noștri. Vă recomand cu căldură. Nu e cel mai tare drog tehnologizarea, virtualizarea, satisfacțiile dintr-o lume în care tu nu mai faci diferența între real și virtual. Deci noi am creat ceva. Noi am creat virtualul. Da. Acum nu cumva virtualul ăsta suntem sclavii lui. Ba da. Copiii noștri. Știi când se va vedea satisfacțiile din acel virtual? Știi când se va vedea asta? Când noi înșine vom deveni niște bioroboți. Se vorbește de cel puțin 30-40 de ani la început în medii mai rarefiate, după care e o discuție publică despre chipuirea biometrică, despre această posibilitate pe care Cezarul, în dorința lui de a demonstra că raiul este aici pe pământ, îți va da ție posibilitatea să trăiești între real și virtual fără să mai depinzi de o tehnologie externă ție, adică îți bași chipul ăsta aici sau unde scrie și în lucrurile unor mari sfinți părinți că se va ajunge la această ecuație. Deja sunt 1 miliard de chipuri biometrice editate în Statele Unite, în Japonia și așa mai departe. Adică probabil următorul salt sau următoarea provocare, care probabil va fi și ultima din experiența anumită umanitate pe pământ, va fi și proba deșertăciunii noastre cele mai mari, adică ruperii chiar a oricărui contract și contact cu Dumnezeu. Pentru că în momentul în care cineva va induce ideea că printr-o hipertehnologie pot să devin propriul meu Dumnezeu, pot să nu mai mor, pot să mă vinde de orice boală, pot să... Poți să trăiești toate fanteziile, plăcerile exact, pe care tu le dorești. Exact, pot să-mi descarc limba chineză direct în creier în 40 de secunde și dintr-o dată să-ți vorbesc în cantoneză, mandarină și așa mai departe. Sau pot să am toate filmele din lume la o cine clipită distanță. Cine te mai oprește față de tentația asta? Aici e o mare problemă, pentru că spun toți sfinții părinți care vorbesc despre sfârșitul lumii, converg în aceeași idee. De data aceasta, diavolul nu te va obliga sub nicio formă să-i devii prieten, ci îți va deschide porțile unui supermarket în care tu vei găsi tot ceea ce all you can buy, ca să zic așa. Ceea ce îți dorești. Cine va rezista față de astfel de oferte? Păi probabil aia 144.000 sau nu știu cât, care apar scriși în Apocalipsă, nu? Că sunt cei scriși în Cartea Mielului, în Cartea Vieții. Deci probabil dacă e să păstrăm un raport din 7 miliarde, 8 miliarde, 10 miliarde, probabil că foarte, foarte extrem de puțin dintre oameni vor rezista tentației
de a mai trăi așa cât mai trăiesc pentru a se întâlni cu Dumnezeu în veșnicie. Cu cât noi vrem să avem veșnicia în afara lui Dumnezeu, cu atât fugim mai tare de Dumnezeu. Dacă fugim mai tare de Dumnezeu, înseamnă că suntem dragi, nu mai suntem oameni. Și atunci înțelegem și adevărata parabolă, tot din Apocalipsa Sfântului Ioan, care spune că cine are minte să socotească bine, că e un număr de oameni 666 ăsta. E un număr omenesc. Nu este un număr supraomenesc. Antichristul nu va fi un extraterestru. Nu va fi un avatar. Nu va fi unul venit din altă parte, ci va fi unul dintre noi, adică unul dintre oameni. Păi credeți că Hitler, Stalin, Ceaușescu, Pol Pot, ăștia de s-au jucat de-a îndumnezeirea, n-au fost anticriștii vremurilor lor? Omul Dumnezeu, regatul meu nu este în lumea aceasta, spune Hristos. Mulți vor veni în numele meu și nu falsii profeți, falsii proroci. Dacă Dumnezeu zice că regatul lui nu este din lumea aceasta, că e antichristul, va spune regatul meu este din lumea aceasta, eu am cheile acestui regat. Cine are chipul ăsta va trăi extraordinar, dar chipul ăsta numai eu pot să vin. Da. A, nu-l vrei? Tu te vrei să-l băticie, că nu te obligă nimeni. Nu va fi cu constrângere. De asta sfârșitul acestei lumi va fi un sfârșit pervers, într-un sens, pentru că noi ne vom vinde propria noastră conștiință, nu ne va lua cineva cu forță. Că dacă tu ai cu forța ai un alibi, bă, n-am vrut, m-am ținut cu dinții, mi-a băgat pomnul în gură, n-am avut ce să fac. Da, și expresia te-ai vândut diavolului. Eu cred că noi suntem într-un proces în care ne aproape că ne hotărâm dacă semnăm sau nu semnăm pactul lui Mephisto. Noi nu în afara noastră vom găsi răspuns. Asta clar. Ci doar în inima noastră. De fapt, ne poate ajuta nimic din afară. Eu cred că temelia tuturor lucrurilor dumnezeiești se află în iubire. Nu spune și Sfântul Apostol Pavel, nu? Credința, dar mai presus de toate este iubirea. Fără dragoste, dacă dragoste nu e nimeni, nu? Și atunci noi nu trebuie să ne speriem de o anumită evoluție a istoriei. Că ea nu pot fi oprită de oameni. Oamenii nu pot să oprească mersul istoriei. Nimeni n-a putut să-și imagineze în 1900 că peste 100 de ani, adică în 2000, tot ceea ce părea literatură științifică fantastică, absolut fantastică, de tip Jules Verne, se va întâmpla în realitate, doar 100 de ani. Nimeni nu și-a imaginat în 1950 că sateliții ăștia extraordinari și tehnologiile care doar armatele aveau acces vor fi în buzunarul fiecăruia, inserate într-un device pe care îl poartă și un copil de clasa întâi în buzunar. Nimeni nu-și imagina treaba asta. Ce mai afectați de acest smog electromagnetic și de factorii de stres din societate sunt copiii, din ce mai vulnerabili. Dacă tot mă refer la părinții care le cumpără telefoane mobile extrem de scumpe copiilor, gadgeturi de care nu le sunt de imediat real folos, gândiți-vă că care le poate distruge sănătatea și mentalul, acel dispozitiv Torser este de un real folos, poate să-l ajute pe copil în dezvoltarea lui firească și sănătoasă, psihică, să îi refacă câmpurile, să-l aducă pe copil într-o dezvoltare normală, sănătoasă. Ajută pe copil să-i creeze o stare de bine și de sănătate, pentru care și părinții vor fi mulțumiți. Vi-l recomand din nou cu căldură pentru sănătatea copilor dumneavoastră. Nu o să putem să împiedicăm treaba asta, dar noi putem să împiedicăm un singur lucru, să nu ne pierdem sufletul. Și atunci să-i dăm cezarului cei al cezarului și lui Dumnezeu cei al lui Dumnezeu. Perversitatea acestui exercițiu în istoria umanității este că noi vom vinde ceea ce este al lui Dumnezeu, îi vom da cezarului ca să ne dea în schimb altceva. Nu se spune că dacă nu-i dai lui Dumnezeu primul loc, nu-i dai niciun loc? Păi sigur că da, evident. Evident. Oricât ar fi de sofisticată, oricât ar fi de performant un robot, el nu te poate emoționa cum te poate emoționa o ființă vie. Este real. Și atunci, dacă noi ne păstrăm inima conectată la viu, nu e o mare pericol robotizarea asta. Așa. Dar dacă noi ne împietrim inimile și spunem, nu există inimă, domne, dă-o, pe era să zic eu în ce. Mintea e, domne, cea mai importantă, ca aia face drept. Dacă rămânem doar în domeniul minții, fără să aducem dimensiunea inimii acolo, devenim niște roboți. Vom avea o ofertă de nerefuzat. Păi și ce, comunismul pe hârtie nu era superb? Ideologiile, în teorie, toate sunt fantastice, pentru că tu explici cum devine raiul pe pământ, ceea ce e o utopie, nu se poate. Deci toată lumea a vândut raiul până acum. Păi a vândut cineva iadul pe pământ? Adică a venit unul să zică, băi, fraților, alegeți-mă pe mine, că vă dracu voia.
Vă rup. Na, bă, dacă unul ar fi venit așa, era cinstit și el azi, pe bune, dacă nu era un președinte bun sau un... Și spunea, bă, eu vreau să-mi bag joc de voi. Bravo! Ești cinstit, deci înseamnă că poți să faci și lucruri bune. Umanitatea, de când există ea în formă organizată și până când nu va mai exista deloc, a încercat și va încerca să producă, cel puțin teoretic, un loc mai bun. Un loc mai bun nu se poate produce decât dacă toți oamenii locului respectiv sunt buni. Numai că oamenii nu sunt buni toți și nu sunt buni în același timp. Actualitatea venirii lui Dumnezeu pe pământ e în fiecare generație. Nu este din lumea aceasta. Lumea aceasta durează puțin. E foarte complicat pentru că mulți oameni se și sperie de conceptul ăsta de mântuire și spun, bă, e foarte complicat să ne mântuim, ce trebuie să fac eu acum, post și penitență și nu pot, nu, e complicat. Nu. Nu. Nu e complicat nimic. Dacă noi putem să înțelegem că nu controlăm nimic și că murim, adică măcar atâta lucru ar trebui să ne învețe la școală. Uite, asta aș face ca să-ți răspund la întrebare. Dacă aș avea putere în România, eu i-aș obliga pe toți, ca de la grădiniță și în timpul programului la serviciul ăsta, să apară așa de când în când cât un spot. Prietene, amice, nu uita că timpul e scurt. O să mori. Bun, atâta. Ce faci tu e treaba ta, că nu poți să mă bagi, eu sunt dictator. Deci romanii aveau dreptate cu împăratul care îi se spunea... Memento mori, tati. Pentru că dacă tu nu uiți că mori, vei ști să-ți așezi viața în așa fel încât atunci când mor să fie bine. Nu tehnologia în sine, nu, cum să spun, umplerea lumii de confort tehnologic e o problemă în sine. În sine este renunțarea la Dumnezeu. Adică dacă noi avem senzația că putem să substituim setea de Dumnezeu cu tehnologia, atunci acolo ne pierdem. Tehnologia e foarte bună să ne folosim. Pentru oamenii tineri, noi am prins alte vremuri, dar pentru oamenii tineri, când spui renunțarea la Dumnezeu, nici nu știu ce-ai băut, ce-ai fumat, adică... Dacă nu e adevărat, poate o să râdă de tine. Până când or să meargă cu avionul și face la niște bâlbe până aer și o ia până vie pe acolo, până când se duce la un control de rutină și spune unul, băi, tati, nasol, vezi că ai și HIV, până când îl caută moartea pe acasă pe câte unul și atunci să nu avem noi senzația că Dumnezeu nu se ivește în calea fiecăruia dintre noi, la momentul oportun că să-l înțelegem. Și atunci de ce să mă supăr eu că un tânăr râde de mine și mă și flegmează între ochi când îi vorbesc de Dumnezeu? Poate nu era momentul lui. Nu, dar plictisești, adică de Dumnezeu. Ce e Dumnezeu? Doamne, are dreptul să se plictisească? I-a dat Dumnezeu puterea să zică, bă, când vorbești eu, Dumnezeu, bă, eu îți dau ție puterea să nu mă asculți. Asta te face liber cu adevărat, nu? Noi nu putem să înțelegem asta, pentru că, vezi tu, deși suntem după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, noi când avem putere suntem dictatori, nu suntem niciunul, nu suntem Dumnezeu. Când avem toată puterea, în loc să ne comportăm ca Dumnezeu și să dăm toată libertatea, noi în momentul în care am luat toată puterea nu mai dăm nicio libertate. Dar oare tentația asta a răului nu cumva este în dezechilibru față de tentația în bine, tentația binelui? Băi, tentația binelui vine cu un preț. L-am zis mai devreme, binefăcătorii umanității sunt primii decapitați de către ea. Nu spuneți, Hristos spune, luați-vă crucea în spinare și veniți după mine. La capătul drumului vostru, dacă sunteți pe drumul meu, e crucea. Nu ne-am mințit, ai, bă, luați-o după mine și cu Rolls Royce-uri o să ajungem cu toții în paradis. Nu, tati, setea binelui costă, te doare, pentru că doar așa e binele. Când rupi de la tine, e simbolistica evului mediu european, o litografie foarte interesantă în care un pelican își smulge din propria carcasă ca să-și rănească pui. Asta înseamnă binele, când ai un pahar cu apă, atât ai, ți-e sete și lângă tine e unul care are buzele uscate, tu încă nu le-ai uscate. Gura aia de apă, sigur nu e suficientă pentru la oricum nu se va hidrata cu gura de apă din paharul tău, dar gura aia de apă din paharul tău, pentru buzele alea uscate, e bine. Nu? Și atunci tu nu poți să produci binele dumnezeesc, că ești om. Dar bucățica aia de bine care să-i amintească ăluia care l-a primit că există un Dumnezeu care prin tine i-a dat apă, că nu i-ai dat-o tu. Că dacă tu ești cu Dumnezeu, tu nici nu ai niciun gând. Și uitându-te la paharul de apă, o să zici că Dumnezeu zice, bă, dă-i și lor. Și atunci tu pur și simplu te-ai dus și i-ai dat. Și atunci e binele. Dar te-a costat pe tine din paharul ăsta, uite, tu bei mai puțin. Păcând rău, nu dai nimic de la tine, iei. Când faci rău, tu iei totul.
I-am luat fericirea, i-am luat buna credință, i-am luat fecioria, i-am luat, înțelegi, i-am luat. De-aia e rău. Binele e când îi dai, rău e când îi iei. Nu? Omul frumos e un om blând, e un om autentic, e un om care știe să se bucure, e un om viu, e un om natural și normal. E un om bun. E bun. Chiar dacă el nu e pentru toată lumea bun, că nu există sfinți, decât sfinții sunt sfinți, restul suntem oameni mai de capul nostru. Iar omul urât e ăla care fuge de propria lui natură și are senzația că printr-o minciună, printr-o manipulare, el poate să apară în ochii noștri ai tuturor altfel decât este. Adică este un prefăcut. Păi dacă ești prefăcut, nu ești în adevăr. Nefiind în adevăr, nu ești cu Dumnezeu. Nefiind cu Dumnezeu, nu înseamnă cu cine ești, dacă nu ești cu Dumnezeu. Dragilor, dragi prieteni, fiți autentici, asta este calea. Ne revedem săptămâna viitoare. Toate cele bune. Toate cele bune, mulțumesc mult. Cu mare drag. Trăim într-o lume modernă, tot mai tehnologizată, în care din ce în ce mai mulți oameni preferă mediile urbane, ce oferă locuri de muncă mai bune și un mod de viață mai confortabil, dar și unde pericolele pentru sănătate sunt întâlnite la tot pasul. Arhitectura modernă și clădirile înalte împiedică ventilația naturală a străzilor, ceea ce duce la stagnarea și încălzirea aerului. Iar numărul tot mai mare de autovehicule și întreprinderi contaminează mediul cu noxe nocive. Chiar și locuind la etajele superioare, deschizând zilnic ferestrele pentru aerisire, în loc de aer curat, locuințele se umplu cu smogul mortal. Aparatele de aer condiționat și sistemele centralizate de ventilație agravează situația și mai rău. Fără o întreținere corectă, devin mediul ideal pentru dezvoltarea bacteriilor, alergenilor și sporilor de mucegai, care, odată cu fluxul de aer, sunt răspândite în întreaga încăpere. Dar aceasta nu este singura amenințare la adresa sănătății noastre. Produsele alimentare din supermarketuri conțin o mulțime de chimicale nocive. Legumele și fructele crescute intensiv sunt pline de erbicide și pesticide. Iar carne de pui, porc, vită și pește conține hormoni artificiali de creștere și antibiotice, care nu se elimină nici după fierbere. De asemenea, se știe că apa de la robinet nu este potabilă și prezintă pericole pentru sănătate. Mirosul neplăcut și gustul metalic sunt rezultatul conținutului ridicat de clor și particole de rugină, desprinse de pe țevile de alimentare. Astfel, apa, sursa esențială a vieții, devine cauza principală a îmbolnăvirilor, alergiilor și îmbătrânirii premature a organismului. Astăzi, viața oamenilor depinde în totalitate de orașe, dar cum ne putem proteja noi și pe cei dragi de toate aceste pericole? Soluția există! ImmunoCube, cel mai performant sistem de purificare a aerului, a apei și a alimentelor la ora actuală. Cu ImmunoCube totul este simplu. Îl conectați la rețea și apăsați pe buton. În doar 15 minute veți respira un aer curat ca cel de munte, veți bea o apă pură ca de izvor și veți consuma alimente bio-sănătoase. ImmunoCube este un sistem unic care folosește principiile geniale, ecologice și sigure, împrumutate direct de la natură. Spre deosebire de alte aparate, ImmunoCube nu suflă aer prin cartușe, ci generează impulsuri de înaltă frecvență care neutralizează compușii dăunători de la nivel molecular prin descompunerea lor în particule inofensive. ImmunoCube este cel mai puternic purificator de pe piață. Acoperă o suprafață de până la 90 de metri pătrați și consumă doar 10 W pe zi. ImmunoCube este singurul dispozitiv care elimină complet erbicidele, pesticidele, hormonii de creștere și antibioticele din alimente. ImmunoCube purifică rapid apa din rețea, elimină în totalitate clorul, metalele grele, culoarea și mirosurile neplăcute. Distruge bacteriile și virusii, o saturează cu oxigen, o alcalinizează și o face plăcută la gust. ImmunoCube este singurul aparat garantat 10 ani. Nu folosește cartușe, nu are consumabile și nu necesită întreținere. Cu ImmunoCube veți respira aer curat și veți îmbunătăți funcționarea plămânilor. Veți bea apă pură și veți îmbunătăți funcționarea rinichilor. Veți consuma alimente sănătoase și veți îmbunătăți funcționarea ficatului. Veți simți o explozie de energie. Sănătatea dumneavoastră se va îmbunătăți vizibil, iar imaginea din oglindă vă va bucura în fiecare zi. Cel mai important lucru în viață este sănătatea. Și asta contează cel mai mult. Am descoperit dispozitivul acesta numit Torser,
În primul rând că durerile s-au ameliorat. Am început să dorm foarte bine, glicemia mea nu mai sare de 180 de puncte, dar ce este mai important, după 9 ani de zile, pot să cobor scările, să merg, să alerg. L-am dus în Franța la fratele meu care a paralizat, foarte greu, cu vorbitul, cu mersul, echilibru aproape deloc, și l-am dat fratelui meu care nu avea echilibru, deci veșnic trebuia susținut de cineva să se deplaseze sau dacă lăsai singur, îi să te ia filmul, cădea jos și gata, iar trebuia ridicat. După ce a avut apărățelul, deja a început să mănânce, să se simte mai bine. Acum merge, vorbește nu foarte bine. Eu zic că torsărui cel care l-a reglat. Pot să vă afirm că încă din primele zile durerile mele s-au ameliorat, l-am pus exact pe locurile dureroase. Durerile au încetat, mai mă încearcă de când în când, dar pun imediat aparatul și am efecte imediate. Aveam dureri de picioare, de genunchi, în special când urcam scările așa, și am pus torsărul, în special pe coloană, l-am pus pentru că aveam dureri de oase, să zic așa. Și m-a ajutat foarte mult, nu mai mă dor picioarele. Cert este că reușește să amplifice biocâmpurile noastre, să creeze o protecție mai mare și să dea mai multă energie. De exemplu, mi-au descoperit aici un nodul tiroidian și în fiecare zi mi-l pun așa, câte 25 de minute. De când l-am achiziționat, îl folosesc zi de zi. Vă recomand cu încredere, puteți merge oriunde și acest aparat, știți că are efect oriunde vă aflați.